dar nu știu de ce nu te lasă să intri după aia. Păi de ce nu zici, Are mă, partea blăjă, mare, mă? Bă, blăjă, mă, dar știi de ne-ai prins tot țâță pe aici, mă? Hă? De unde ai prins tot țâță pe aici, mă? De pe Criș. Ha? De pe Criș, de pe Târnave. Dar mâncă așa bine, mă. Dar pe alea, acolo, pe malea aia. Ia să uite cât e pe lângă piciorul meu. Cât peste aici, mă? Să vreo 60 de kg. Bă, dă dreaptă. Mă mânca bine, mă, și cu o singură vâtă. Una la plumbuț, una la plută. Mâncă bine. Hai să filmăm și apa, să se vadă apa, să nu creadă oamenii că... Iar de acolo, din cot am luat. Din cot. Da? Nu. Nu aici pe lângă mal, cara, și pe lângă mal, da. Nu, mă, uite, Pe la mare de sus, după ce l-a înțepat. Filmează țelile acolo. Acolo la De acolo țelile după ce l-a înțepat. alea. E bun, atunci. Acolo l-a prins și l-a tirat să tragă în Crișa noapte.